Salut, prieteni! Eu am o întrebare la nebunii ăștia din PAS care organizează caruselul ăsta electoral în Moldova ca să-l favoreze pe Nicușor Dan. Deci nu-i treaba mea alegerile din România. Eu am o întrebare la dânsi. Băi, handicapaților, dacă alegerile astea vor fi câștigate și n-are importanță de cine, la limită. La limită. Și românii au să convingă că toată limita asta este datorită falsificării create de grupirovca PAS în Moldova. Cam cum vă gândiți voi? Cum o să ne spălăm noi imaginea? Hai că bespredelul care l-ați făcut în țară, proștii de moldoveni, o înghițit. Băi, dar cum vă gândiți voi? Românii toți așa de proști ca moldovenii? Băi, voi chiar sunteți așa de atșaiani când aveți frâni? Vai și amar de capul la poporul ăsta din Moldova și îi așteaptă datorită la grupirovca asta PAS de la guvernare. Vai și amar, băieți, și ne așteaptă. O zi bună la toată lumea și aștept comentarii.